Balerina. Buimăceală nocturnă. 4 luni, 3 zile, 4 ore și 23 de minute și a crescut cum o vedeți. Cu mare atenție. Alice! Multă apă și multă dragoste. Acesta e secretul. Desigur. Semi, ești prietena mea. Nu trebuie să-ți repet că nu e o scurtătură. O bine, doamnă Hodgepodge. Ne mai vedem noi. Nu te apropia de conopida mea. Dacă te mai prind în grădina mea, am să... Și e valabil și pentru voi două. Da, doamnă. Pun pariu că nu o să rămâneți afară toată noaptea. Ba rămâne. Ba nu. Vom rămâne. Pun pariu pe un borcan întreg cu brânză mentolată că nu. Atunci puneți deoparte banii de buzunar. Nici gând. Veți fugi numai decât în casă când veți vedea fantoma mustății roșii că va fi pe urmele voastre. Fantoma mustății roșii? Nu-ți face griji, Alice, vrea doar să ne sperie. O pisică mare și înspăimântătoare a apărut și smulse coada. Și din noaptea aceea teribilă, mustăți roșii bântuie aceste grădini în căutare de brânză proaspătă și în căutarea cozii sale. Oh, Alice, e doar o poveste. Nu există fantome. Atunci ce se aude? N-am nici cea mai vagă idee. Dar am să aflu. Așteaptă-mă și pe mine. Acolo nu e nimic. Ce e, Alice? E doar o furcă de grădină. Ești așa o fricoasă. E acolo, vis-a-vis. Nu poți merge acolo. Așa mi-a spus doamna Hodgepodge. Alice, rămâi acolo. Fantoma aceea a fost cea mai groaznică din câte am văzut. Oh, Alice, n-a fost nicio fantomă. Iată, doamnă Hodgepodge, cineva i-a distrus conopida. Poate a fost fantoma. Alice, vai de mine. Nu-ți face griji, Angelina. Doamna Hodgepodge va înțelege. A fost un accident. Vai, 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 conopida
ce ești. Mi-au trebuit 4 luni ca să o cresc. Dar nu eu am Am fost. să te spun părinților tăi, Semi, n-ai să mai mergi cu bicicleta. Dar... Oh, nu! Dar trebuie să facem ceva. Nu, e prea mică. Nici o problemă, dragă. Aceasta? Prea galbenă. Nu e bună, regret. Dar aceea? Scuze, doamnă Timble, n-am vrut. Scuze. Alice, niciuna nu e destul de mare ca să câștige premiul întâi. Știu. E liber! O să ne audă. Sfoară, sfoară. Foarfecă, foarfecă. Gata, e ca și nouă. Angelina, ești sigură că va ține? Sigur că da. Nu! Nu! Bietul Semi, nu pot să cred că i-am făcut și mai multe probleme. Mai pune zahăr. Zahăr. Tatăl meu spune că o prăjitură dulce rezolvă orice situație. Acum oul. Nu! Îmi pare foarte rău. Cu drag, Semi. Acum va trebui să-l ierte pe Semi. Repede, vine! Hai! Semi, de data asta ai mers prea departe. Aceea e bicicleta lui Semi? Acum nu mai e. Trebuie să-mi plătească piticul. Doamnă Hodgepodge, trebuie să vă spun ceva. Ei, ce e? S-a întâmplat de fapt. Hei, îmi ești datoare cu un borcan cu brânză mentolată. Pentru ce? Ați fugit în casă ca doi șoricei speriați. Tu de unde știi că nu era aici? Tu ai fost mustăți roșii? Înțeleg. Deci amândoi sunteți vinovați. E numai vina ta. Ba da. Îmi pare rău. Conopidă din tot ținutul. Haideți, cu cât terminați mai repede cu săpatul, cu atât mâncăm mai repede. Da, doamnă Hodgepodge.